Bună ziua, bun găsit din nou, doamnelor și domnilor, sunt Grația Moldovan. Discutăm în prima parte a emisiunii despre un subiect foarte interesant, despre educație și, de fapt, despre un proiect numit România Educată, asumat de către președinție și de către guvern, dar care deja, încă de la început, a strânit foarte multe discuții pe marginea lui, chiar de la Cluj, prin vocea profesorului Mircea Miclea, fost ministru al educației. Acest proiect România Educată este practic desființat. Zăbovim pe acest subiect în prima parte a emisiunii, urmând ca în a doua parte să discutăm despre filmul Și atunci ce este libertatea, un film care a avut premiera la Cluj, un film foarte interesant. O să vedeți despre ce este vorba la momentul oportun. Acum mă îndrept către invitatul meu, Iulian Cristache, președintele Federației Naționale a Asociațiilor de Părinți. Bună seara, mulțumesc foarte mult pentru amabilitate și că veniți cu explicații pe acest proiect care, așa cum spuneam la început, a stârnit foarte multe discuții pe marginea lui. Bună seara! Aș începe să vă spun că raportul final România Educată, lansat de președintele Klaus Iohannis în urmă cu o zi și asumat de două zile, de fapt, și asumat de guvern ca bază pentru crearea unui pachet legislativ în educație, este compus din soluții greșite, banalități solemne, metamăsuri și doar câteva soluții concrete. Este declarația fostului ministru al educației Mircea Miclea, profesor universitar la Cluj. Cum comentați această declarație a unui fost ministru care, sigur, știe foarte mult ce se întâmplă în învățământ? Cu permisiunea dumneavoastră, nu o să comentez ceea ce spune domnul profesor, un expert la nivelul sistemului. Eu o să vă spun un punct de vedere ca părinte, da? Și ca practician. De acord, mai iertați-mă, exagerează sau nu exagerează? Am auzit și astfel de opinii. Nu știu, chiar nu vreau să intru în contradicție, pentru că îl respect atât de mult și nu vreau să creez niște animozități. Eu spun doar așa, că acest proiect, într-adevăr, conține niște direcții și ținte foarte clare din punctul meu de vedere. Dacă direcțiile generale par banalități, putem gândi și în sensul ăsta, pentru că orice document care face referire la dezvoltarea unui sistem educațional din orice țară din lume, face referire la resursă umană, face referire la finanțare, la planurile cadru. Deci acest proiect nu a inventat apa caldă, astfel încât să spunem cu toții, domne, proiectul ăsta România Educată nu urmează un trend, astfel încât să vorbim de dezvoltarea sistemului educațional. Proiectul conține lucruri care sunt absolut necesare pentru dezvoltarea sistemului educațional, conține niște ținte pe care trebuie să le atingem dacă vrem să vorbim despre dezvoltarea sistemului educațional. Unele dintre ele ar trebui să aibă ca timp mult mai strâns decât să vorbim de 2030, ar trebui să fie 2025-2026, astfel încât la finalul anului 2030 să spunem că am avut un proiect început și terminat cu bine. Singura nemulțumire pe care o avem noi la nivelul Federației Naționale Asociațiilor de Părinți face referire la declarațiile domnului ministru Sorin Câmpeanu, declarații care ne duc la aceste examene diferențiate la nivelul colegiilor de top. În principiu, federația pe care o conduc susține performanța la nivelul sistemului educațional. Numai că așa cum este trecut în acest proiect, se va crea o discrepanță și o segregare între ceea ce înseamnă învățământul din mediul rural și învățământul din mediul urban. La aceste colegii vor avea acces doar acei copii care au niște familii în spate cu foarte mulți bani, astfel încât să-și permită să facă meditații cu acești profesori de la aceste colegii de top. Sau nu, poate copiii sunt foarte bine pregătiți, dotați. Mi-e greu să cred. Procentul va fi foarte mic. Trebuie să fim foarte sinceri că după evaluarea națională s-au dat exemple la nivel național. Sunt 1, 2, 3 copii pe aici, pe acolo, care au reușit să obțină medii aproape de 10 la evaluarea națională în condițiile în care vorbim de o structură a subiectelor de un nivel mediu. Dacă vorbim de o structură a subiectelor pentru aceste colegii de top, cu certitudine că nu vom mai vorbi de aproape de niciun elev din mediul rural care să obțină această notă de 10. Ce ne interesează pe noi în mod special? Ne interesează să vedem o creștere pe nivel de competență medie decât să mă uit la media 10. Și dacă ne dorim să facem o selecție pentru aceste colegii de top, atunci este foarte ușor ca Centrul Național de Evaluare și Examinare sau actualul CNPE să facă o structură a subiectelor astfel încât să facă diferența între elevii de 8 care o pot obține 10 pe o structură medie de dificultate și între elevii de 10 care obțin 10 și care sunt elevi de olimpiadă județeană, națională și internațională. Nu este nicio problemă în acest punct de vedere să selectezi. Nu înțeleg de ce trebuie să venim cu un examen suplimentar doar pentru aceste colegii de top, să creăm aceste discrepanțe între cei care au posibilitatea și care au ocazia să facă meditație cu acești profesori. Pentru că acești profesori nu vor putea să mediteze sute mii de elevi. Dar bine, nici meditațiile acestea nu sunt din punct de vedere moral corecte, nu? Din moment ce ești meditat de un profesor și la
Atâta timp când nu faci meditație cu profesorul de la clasă, nu am absolut nicio problemă. Codul de etică interzice meditația cu profesorul de la clasă. Mai departe, partea de moralitate depinde dacă profesorul respectiv are firmă, dacă își plătește taxe și impozite. Nu e treaba federației. Nimeni nu o face, știți mai bine ca și mine. Sunt alte structuri la nivel național care pot supraveghea și este vorba de munca profesorilor pentru care ei trebuie să fie plătit. Nu am absolut nicio problemă, dar oricât de mult ai vrea să te dezbraci de haina de profesor și de meditator cu elevul pe care tu îl primești acasă, nu ai cum, este imposibil. Îl pregătești în spiritul acelor subiecte care vor fi croite pentru acele colegii de top. Vor avea o pregătire adecvată. Este fix cum se întâmplă acum cu elevii care dau examen pentru admiterea la clasa 5-a la colegiile de top. Știți foarte bine că acești profesori au o industrie mare cu elevii de la clasele a 4-a care vor fi pregătiți pentru accederea la colegiile de top. Același lucru se întâmplă și cu studenții care vor să meargă la medicină, de acolo este cu totul și cu totul altceva, dar putem să facem o paralelă, care să pregătesc cu profesorii din aceste facultăți de medicină astfel încât să fie cât mai aproape de structura subiectelor și să fie pregătiți pentru aceste examene. Domnul președinte, dar haideți să vă întreb foarte direct. Federația dumneavoastră pe care o reprezentați și sunteți o voce cunoscută în mediul acesta al învățământului și al educației și mereu aveți discuții chiar la nivel de Minister al Educației și nu numai. Haideți să o spunem pe aia dreaptă. Dumneavoastră a susținut acest proiect România Educată. Nu doar dumneavoastră, ci foarte, foarte multe instituții. Peste 10.000 de oameni angrenați în acest proiect și foarte, foarte multe instituții. Tocmai de aceea, cumva, ar spune unii, proiectul acesta asta trebuia să fie țiplă, să arate extraordinar de bine și prin asta să nu mai existe niciun fel de discuție. Tocmai există aceste discuții, nu mai vorbesc de evaluarea națională care poate să devină facultativă pe de o parte, ceea ce e cuprins în proiectul România Educată, dar vorbim de un angrenaj de o multitudine de instituții și oameni și lucrurile nu arată foarte bine. Dacă dumneavoastră a susținut acest proiect, cum veniți acum să-l criticați? Deci eu nu critic proiectul, critic doar acest punct de vedere. Și acest punct de vedere nu a fost discutat la nivelul grupurilor de lucru. Sunt două lucruri care nu au fost discutate și au intervenit în ultima parte la informări și nu la consultări. Pentru că presa a scris greșit că au fost consultări în ultimele 3 zile. Nu, ne-am dus și am fost informați. Treaba cu bacalaureatul, care nu este nici aici subiectul dezvoltat și deocamdată nu putem să avem un punct de vedere, și treaba cu acest examen diferențiat. Doar aici ne opunem. În rest, direcțiile și țintele care sunt acolo trecute, nu avem o problemă. Pot fi doar discutate la nivel în care vă spuneam că unele ținte trebuie să fie atinse mult mai devreme, astfel încât să putem să vorbim de un succes al proiectului până la finalul anului 2030. Pentru că dacă noi avem ținte trecute în proiect care trebuie să fie îndeplinite până în anul 2030, nu avem cum să spunem că în anul 2030 avem un succes la îndeplinirea acestui proiect. Avem nevoie ca aceste ținte să fie la nivelul anilor 2025, 2026, 2027, 2030 să fie un final de linie. Deci, repet, proiectul susținem și acum, la el au muncit într-adevăr 10.000 de oameni și trebuie să înțeleagă, inclusiv chiar și domn profesor Miclea și ceilalți care critică proiectul, că sunt colegi de-ai dumnealor, experți în adevăratul sens al cuvântului, care au participat la aceste discuții în anii 2016-2018. Deci dacă noi, societatea civilă, putem spune că suntem pe lângă subiect, deși mi-e greu să cred, după 20 de ani de activitate prin care particip la tot ce înseamnă legislație primară, secundară... Dar cine v-a spus acest lucru, că sunteți pe lângă subiect? Nu v-a spus nimeni. Pot fi voci și nu neg, că am văzut inclusiv pe rețele de socializare să spună, domne, nu sunt specialiștii părinții. Da, recunosc, dar ne spunem un punct de vedere. Noi, practic, suntem interfața... Dar chiar să vă întreb, domnule președinte, care este punctul de vedere al părinților pe care îi reprezentați în această emisiune? Deci majoritar este ceea ce noi am făcut prin comunicatul de presă. Noi ieri a plecat un comunicat de presă prin care ne-am arătat susținerea pentru proiect, dar nu suntem de acord cu acest examen diferențiat. Aici este singura problemă și ca să demonstrăm că avem dreptate, în următoarele zile vom iniția un sondaj astfel încât părinții să răspundă și vom veni cu cifre foarte clare, să nu spună cineva că este doar un punct de vedere la nivelul federației și va fi un punct de vedere la nivelul majorității părinților. Bun, v-aș întreba despre medii, ce părere aveți? În acest raport se discută despre eliminarea mediilor. Unii spun că este o chestiune greșită și chiar profesorul Mircea Miclea afirmă acest lucru. Și cu siguranță toți îl respectă din acest punct de vedere ca un ministru care a avut o coloană vertebrală, știm cu toții, și-a dat demisia dintr-un motiv foarte clar. Învățământul nu este susținut. Iar o întrebare suplimentară la ce v-am spus acum este de ce întotdeauna când apare ceva pe parte de educație, un proiect, o lege,
totul este destul de complicat și pare că nu se atinge acest deziderat care se dorește în educație. Un PIB mai mare, dar în primul rând calitate mai multă și profesionalism mai mult. Bun, haideți să vă spun și un alt punct de vedere. Eu vă spun că indiferent cine ar face un proiect, astfel încât să încerce să schimbe paradigma și să avem un moment zero, noi avem cultura nu-ului la nivel național. Este clar că, în general, noi ne opunem. Și nu vorbesc doar despre acest proiect, vorbesc despre orice modificare care apare, întotdeauna va fi o tabără care va spune nu. Pentru că noi, părinții, în general, privim sistemul educațional prin prisma propriului copil și nu prin prisma sistemului în general. Pentru niște schimbări de fond vor fi, din păcate, niște sacrificii și niște copii vor pierde în momentul când se va schimba această paradigmă. Deci trebuie să înțelegem acest lucru. Cum această generație de sacrificiu, clasa pregătitoare care acum a avut evaluare națională, știm foarte bine că, din păcate, nu am învățat nimic din această istorie. 9 ani de zile acești copii nu au avut o programă pregătită la nivelul modului cum trebuia să fie. Nu am avut manuale și am avut și actualul context pandemic. Această generație de sacrificiu chiar a fost de sacrificiu, din păcate. Acum, referitor la medii, vă referiți la medii. Punctul meu de vedere este că noi nu avem standarde de evaluare și mediile nu concordă și nu sunt conforme cu nivelul de competențe dobândit de fiecare elev. Atât timp cât media 8 de la un liceu de la noi în Cluj nu echivalează cu media 8 de la un liceu de la mine din județul Telorman și sunt sigur că nota 8 diferă și dumneavoastră la Cluj, de la o clasă la alta, din cadrul aceleași corect, absolut corect, da. Nu putem să vorbim de echitate și egalitate de șanse. Avem încă acest 20% procentul pentru evaluarea națională care contează doar pentru colegiile de top. Pentru celelalte colegii, unde se intre cu 5, 6 și 7, procentul ăla de 20% este ca și inexistent. Nu are nicio influență. Dar sigur, 20%... am explicat și acest lucru și pentru că timpul nu ne mai permite foarte mult, deși e un subiect foarte generos și cu siguranță vom mai reveni și veți mai fi invitatul nostru. În cele 3 minute rămase, vreau să găsiți punctele tari și punctele mai slabe ale, dar sincer, din foarte sincer, așa cum vă cunosc eu și de multe ori ne-am întâlnit pe calea aceasta, puncte tari și puncte slabe ale proiectului România Educată, care stă la baza unei legi. Atenție, nu este doar o glumă, va fi o lege în acest sens și atunci, prin dezbaterea publică, e bine să știm și partea bună și partea rea. Și fac mențiunea pentru telespectatori că am încercat să luăm și un punct de vedere de la Inspectoratul Școlar Județean al județului Cluj. Nu am reușit până la acest moment să avem un punct de vedere de la Inspectorul Școlar General pe această speță. Vă rog, domnule Cristache, ultimele 2 minute. Punctele fortele reprezintă direcțiile de dezvoltare, sunt foarte bine întocmite și în special la dezvoltarea resursei umane. Acolo se fac niște mențiuni care, într-adevăr, dacă vor fi îndeplinite, vom vorbi de profesori așa cum noi ne dorim, pentru că avem în momentul actual profesori la nivelul sistemului educațional foarte buni, dar nu vorbim de un tot general. Aici avem nevoie ca toți profesorii să nu mai facem diferențe. Vedeți, trebuie să dispară noțiunea de colegii bune și colegii mai puțin bune. Nu trebuie să existe așa ceva. Cea mai bună școală trebuie să fie cea de lângă casă, dacă vorbim de învățământul primar și gimnazial, și toate colegii, toate liceele trebuie să devină colegii prin ceea ce ei oferă la nivel de resurse umane, infrastructură, logistică și așa mai departe. Punctele mai puțin tari sunt exact acolo unde am spus și mai înainte. Unele ținte sunt trecute de îndeplinit aproape de 2030, ceea ce nu mi se pare absolut deloc ok. Deci dacă noi vrem să avem rezultate în anul 2030, nu mi se pare normal ca unele ținte să fie duse spre 2030. În rest, trebuie să ne mobilizăm. În rest, vă spun că și acum cine vrea să-și facă datoria la nivelul sistemului educațional și-o poate face, pentru că omul sfințește locul. Și mie mi-e greu să crezi, am spus întotdeauna, că un profesor care intră la clasă se gândește că directorul are anumită culoare politică, indiferent de guvern. Un profesor care intră la clasă trebuie să-și facă datoria indiferent de culoarea politică a directorului. Mulțumesc foarte mult, Iulian Cristache, președintele Federației Naționale a Asociațiilor de Părinți, pentru ce ne-a devoalat în legătură cu acest proiect România Educată. Sigur, vom mai face emisiuni pe această temă. S-a început această dezbatere oarecum publică a proiectului România Educată și vor mai fi multe ediții pe această temă cu foarte mulți specialiști angrenați și vom fi aici la Actuala Regională fața dumneavoastră să vă prezentăm acest proiect din toate punctele de vedere și cu mai multă lume implicată, sigur. În partea a doua, care urmează acum, vă prezentăm, doamnelor și domnilor, un film excepțional care a avut premiera la Cluj. Vorbim de filmul Și atunci ce este libertatea? O să vedeți un film într-o coproducție româno-americană care vorbește de o realitate a României destul de crudă. Vedem trailerul și ne întoarcem.
chaque jour depuis il m'a donné son amour. Il est mon rêve de mille nuits. Mon horizon. Mai vrăjește-mă puțin. Hai, mai spune despre Paris. După ce se liniștesc lucrurile, fraternite, liberte, egalite, cucerim Parisul. Libertatea este marea răsplată a luptei pentru o societate justă. Bazan, am venit pentru cererea aia de excursie la Paris. Rusa e limba viitorului. Franceza aparține trecutului pe care l-am îngropat deja. Tovarășii de la partid au planuri mari pentru dumneata. De altfel și noi. Mă bucur să aud asta. Bineînțeles, dacă soția se hotărăște să te ajute. Dovedește că partidul a greșit cu dumneata. Trage bancul! Îți place nevastă la, nu? Pe tine cum te cheamă? Culai. Dar să știi că nu e vina mea că nu vă mai înțelegeți voi. În genunchi! Executarea! Tovarășii soldat, vă rog, opriți camionul. Eu și cu nevastă mea n-aveam ce să căutăm aici. Dacă facem ce spun ei, plecăm repede de aici. Cu siguranță nu este un film, este o lecție de istorie, este o lecție bazată pe evenimente reale despre doctrina totalitaristă, printre doctrinele pe care le cunoaștem ale secolului XIX. Această doctrină se vede în acest film și cât de mult rău a făcut unor oameni care au fost deportați, așa cum se spune, în Siberia românească, în Bărăgan. Este un film despre viață, este un film curat, doamnelor și domnilor. A avut avanpremiera la Cluj, a avut și la București și mă bucur că în sfârșit am reușit să-i avem și am onoarea să vorbesc cu regizorul acestui film și cu una din actrițele acestui film, pentru că, așa cum spuneam, cred că sintagma se potrivește, este un film curat, este un film despre România, despre istorie, despre noi. Le mulțumesc invitațiilor mei, Andrei Zincă, regizor, și Tunde Scovran, actriță. Bună seara! Bună seara! Felicitări! Mulțumim. Felicitări pentru că ați fost la Cluj la noi cu un film extraordinar și am vibrat alături de tot ce am văzut, chiar în clipul acesta mic, pentru că povestea este cu adevărat emoționantă. Domnule regizor, vreau să vă întreb cât de greu a fost să puneți în scenă, sigur după o novelă a Anei Blandiana, această poveste reală. Când faci lucrurile cu pasiune, îți ies ușor, pentru că îți ies din suflet, îți ies în așa fel încât ai inspirația de cum să ajungi la public. Partea dificilă a fost faptul că am retrăit împreună cu actorii viața celor care au fost în Bărăgan, cu adevăratele. Împreună cu producătorul român, cu prietenul și partenerul meu, Călin Papură, care din păcate a plecat dintre noi înainte ca să poată să vadă filmul terminat, el a marșat pe a crea exact aceleași condiții în care s-au desfășurat adevăratele evenimente. În loc să mergem într-un studio, în loc să mergem într-un... într-un loc în care totul era controlabil și era ușor, am filmat filmul în locațiile reale. Am început cu Topleți, de unul dintre satele care au făcut parte din campania asta de deportare, după care ne-am mutat în Bărăgan și i-am supus pe actori și pe noi înșine de altfel la aceleași condiții permanente în care au trăit deportații. Vara am stat acolo pe căldura în care au stat ei, iarna ne-am înghețat în același frig în care au înghețat și ei. S-au creat, pe măsură ce avansa acțiunea filmului, s-au creat bordeele modelate după bordeele adevărate și ne-am petrecut marea parte a timpului în aceleași condiții. Bun, mergem acum la colega noastră și mulțumim pentru prezență, Tunde Scovran.
Pe cine ai jucat tu acolo? Cât de greu a fost să intri în pielea acelui personaj? Ești o actriță foarte frumoasă și foarte volubilă. Nu cred că ai întâmpinat probleme, dar emoția personajului tău, cum poți să o explici acum telespectatorilor care unii au văzut filmul, alții poate o să-l caute în urma acestei emisiuni și o să dorească să-l vizioneze, pentru că vă spun că de pe acum, doamne și domnule, merită să vedeți acest film, cum spuneam, curat. De ce? Pentru că nu este un film așa cum ne-am obișnuit de cel mai multe ori. Bine, o să spuneți, nu ești specialist, dar fac precizarea că multe filme românești au și mici înjurături, mici... să aruncă niște lucruri care câteodată poate strică din frumusețea filmului. Acesta e un film care curge lin și frumos. Te rog. Da, Andrei vrea să prezintă deportații așa cum erau din multe naționalități. Erau deportați sârbi, unguri, sași. Și eu joc o ungurică în proiectul ăsta. M-am inspirat din povești reale. De fapt, eu m-am crescut în Secuime și am avut niște vecini, niște prieteni care s-au născut în deportare. Și din povestea lor, din povestea bunicului meu care a fost prizonier francez, am cules idei și am și sugerat multe lucruri pentru regizor, pentru echipă și așa am construit personajul ăsta. Da, niciodată nu este ușor pentru un actor din Cluj să filmeze în București, mai ales dacă este și ungroaică, dar și asta era parte din povestea deportaților. Deci eu trebuia să mă integrez într-o societate nouă, într-o echipă nouă și cred că a ajutat și la dezvoltarea personajului acest lucru. Ai făcut-o cu brio și încă o dată felicitări. Mă îndrept din nou spre domnul regizor Andrei Zincă. Acest film cu siguranță o să aibă foarte mult succes. Eu îl prevăd. Dar vă întreb, va fi un succes pentru povestea lui sau pentru faptul cum l-ați pus în scenă cu garnitura de actori și fac aici câteva nume, Radu Iacoban, Iulia Lumânare, Cuzin Toma, Olimpia Melinte, Cristian Popa, Tiun Descovran, Radu Bânzaru, Magda Catone, Nicodim Ungureanu, Dorina Lazăr? M-aș duce către o a treia variantă a succesului și, în primul rând, țin să vă reamintesc că sub drumul, parcursul acestui copil care a început drumul prin lume, a început la Cluj anul trecut. Filmul a fost prezentat la TIFF și, spre marea noastră surpriză și, în același timp, bucurie, clujenii l-au ales și au decernat premiul publicului pentru cel mai bun film românesc. Faptul că drumul a continuat după aceea în străinătate și același lucru s-a întâmplat și la festivalul din Statele Unite, ne-a făcut, am primit încă două titluri de cel mai bun film decernate de către public, ne face să credem că succesul este faptul că povestea este universală, că povestea nu este numai o probă, o mostră a ce s-a întâmplat într-un trecut nu foarte îndepărtat, dar vorbește și despre ceea ce se întâmplă cu noi astăzi. Este o poveste cu ramificații în viața noastră de astăzi și intenția pe care am avut-o a fost să aducem trecutul în față în așa fel încât să putem învăța ceva pentru acum, pentru noi astăzi. Povestea e spusă din perspectiva zilei de astăzi și cred că ajunge în special la publicul tânăr care nu înțelege prea mult despre comunism, care nu știe prea mult despre totalitarism, îl simte într-un fel sau altul în ziua de astăzi, peste tot în lume, într-o formă sau alta, și cred că filmul îi vorbește despre ceea ce s-a întâmplat ieri, vorbește despre noi astăzi. Și cred că asta este cheia succesului. Tiun Descovran, te-aș întreba, pentru că pentru fiecare actor, și fac încă o dată o mică paranteză, filmul vorbește, atenție, despre deportarea 40.000 de oameni, despre durere, practic, o durere și o pagină de istorie a românilor, o pagină reală. Și atunci o întreb pe Tiun Descovran următorul lucru, ca actor care a trăit acest personaj, cu ce a rămas, cu o replică, două, o frază,
care i-a rămas în minte, pentru că, sigur, acest film are o doză foarte mare de emoționalitate și atunci cred că ea poate să ne-o transmită acum printr-o frază, dacă dorește, bineînțeles, pentru că acest film pe direcția aceasta a mers în principal. Eu cred că fraza este tocmai titlul filmului și atunci ce e libertatea, pentru că despre asta vorbim în fiecare zi în timpul pandemiei, când libertatea noastră este atât de limitată, trebuie să reevaluăm ce înseamnă libertatea noastră personală și a societății noastre și cred că nu era întâmplător că Andrei a ales această propoziție, că de fapt novela după care s-a făcut filmul ăsta s-a numit Proiecte de trecut de Ana Blandiana. Titlul vorbește și asta mi se pare și propoziția cea mai importantă. Mulțumesc. Domnule regizor, în ultimele două minute rămase, sigur, vreau să vă rog, pentru că ați pomenit de tineri, cum pot tinerii să privească acest film prin prisma libertății pe care o avem astăzi, pentru că m-am inspirat oarecum de la Tunde Scovran, care mi-a vorbit de titlul acestui film și atunci când mi-a spus și mi-a reamintit de acest film și atunci ce este libertatea, mă gândesc că tinerii de astăzi, care, cum bine ați spus și dumneavoastră, nu au trăit în comunism, dar au un soi de libertate astăzi, cum ar putea interpreta, cu ce ochi să vadă acest film, pentru că vreau și un îndemn din partea noastră pentru această categorie de public pe care cu siguranță trebuie să o aveți în vedere. În primul și în primul rând, văzând filmul și din nou filmul este, nu este un documentar. Filmul este o poveste emoțională, povestită cu foarte multă dragoste și cu foarte multă pasiune, în așa fel încât să ajungă la sufletul oamenilor mai degrabă decât oriunde. Filmul este o invitație de a intra în trecutul părinților și a bunicilor generației tinere, a înțelege prin ce a trecut familia, prin ce a trecut țara, prin ce a trecut cu toții în trecut, pentru a putea compara ceea ce experiența zilei de astăzi și a înțelege că libertatea, cel puțin asta e mesajul filmului, libertatea nu vine de la un sistem, ci vine, este o experiență personală pe care trebuie să o găsim noi înșine în lăuntru nostru. De-abia atunci putem să o proiectăm asupra comunității, asupra sistemului. Clujeanca noastră, Tunde Scovran, un îndemn și te rog și pe tine pentru telespectatorii noștri, pentru că ați fost la Cluj cu această premieră și cu siguranță, fiind de aici, din Cluj, vei fi mai căutat, filmul va fi mai căutat, clujenii vor fi mai doritori de și atunci ce este libertatea, un film extraordinar pe care vi-l recomand. Te rog. Asta pot să zic și eu. Le recomand tuturor. A fost o experiență, așa cum Andrei a zis, în Cluj, o experiență extraordinară. Acum nu putem să umplem cinemaurile, dar sper că o să meargă lumea și o să vadă cât mai mulți oameni. N-am înțeles exact întrebarea. Întrebarea era un îndemn pentru cei care te iubesc pe tine, care te-au văzut, care te urmăresc și iubitorii de film în general, că să știi, clujenii se duc la film, mai ales că aici este un festival care se ține, festivalul TIFF, e foarte important și atunci clujenii sunt mari amatori de film. Vine de la un personaj, de la o actriță frumoasă și talentată ca tine. Vreau un pic să te laud. Mulțumesc! Da, n-am ce să zic. Decât veniți la film, da. Doamnelor și domnilor, și atunci ce este libertatea, un film extraordinar în regia lui Andrei Zingă, regizor, și Tunde Scovran, care a fost alături de noi astăzi, cu o pleiadă de actori frumoși și cu lucruri extraordinare pe care le-au făcut și care vorbește despre o pagină de istorie a României, o pagină din păcate dureroasă și atunci cu siguranță ne interesează foarte mult. Mulțumindu-le celor doi invitați pentru amabilitate și pentru că au venit în fața noastră cu noutăți despre acest film. Nu l-am întrebat pe domnul regizor, scurt, cum poate să găsească românii filmul? E o întrebare așa, fără un răspuns deschis. În peste tot unde există un program legat de cinematografe, de programarea filmelor în cinematografe, Cinemagia, Zile și Nopți, în filmul începând de astăzi este în cinematografe în toată țara, cred că pe vreo 30 ceva de ecrane.
Este pur și simplu, în Cluj știu că este la, cred că este la Cinema Victoria și la Cinema City, la, la Julius Mall. Deci, dar cam peste tot. Găsiți-l, căutați-l și da, este cam peste tot. Mulțumesc, Andrei Zincă, regizor, și tu îmi descoperi în invitații mei. Doamne și domnilor, să aveți un weekend liniștit, sunt Grația Moldovan, cu bine!